Bine, v-am regăsit la un episod de Blair. Aici suntem cu Ed, ca de obicei, cu Elicia, cu Matei, ca de obicei. Matei este nou aici. Și cu Matei, și cu Dani, ca de obicei. Hello, my boys! Și a rezolvat Dani microfonul. Și o să jucăm la... Nu mai vorbesc pe chat, acum șmecher și vorbesc. Și o să jucăm la Plastic Cabin. Dani este șmecher! Dați ready toată lumea! Ne scuzăm că nu mai făcut videoclip de mult Am avut și noi școală. Nici o lună chiar. Cred că am văd o avut și lună, noi două. școală, a trebuit să... Să nu uitați să vă abonați și la canalul lui Alea și la canalul meu, Matei de Terorist, vă rog. Bă, dar Matei, noi facem de pe canalul lui Alea. Da, să se aboneze la el. Am și spus să se aboneze. Știu deja oamenii că trebuie să se aboneze. Guys, Că dacă nu o să e dacă- nebunim. ce nume luat să pun la Citybox-ul. canal? Că mă gândesc să schimb... Mă gândesc să Bă, schimb și numele. Matei, tu stai în ven. Tu stai în ven și te uiți pe camera mea de pe Băieți, cap. eu mă gândesc să schimb numele canalului. Ce nume să-i pun? Elicia, du-te în ven. Guys, ce nume să pun la canal? Că mă gândesc să-l schimb, să schimb numele. Alia, care are? Amândoi avem acel... Ce nume să pun? Copii de pe Blair, nu știu. Nu, grupul copiilor de la parc. Da, nu toți suntem aici, nu toți ne cunoaștem. Copii Blair. What? De ce e deja? Cărți de tarot. 98 black. Alia, dă-mi-le mie. Bye-bye, sanitatea mea. Alia, dai tu 5. Matei, stați. Dai tu 5 și eu dau 5. Matei, mi-a scăzut sanitatea? Alia, tu o să fii prima targetată pentru că ai 72% sanitate. Acum 71. Alia ai 69. Alia, tu... O să-l mănânci, l-am mâncat pe Dani. Nu mai dracu. Prostă aici, prostă. Trebuie să facem poză. Fantoma asta arată ca de data trecută. Merry Christmas! What? Merry Christmas! Fantoma a fost data trecută. Stați. Nu mai știu. Revenant. Bright. Da, era Red. Bă, Alia, nu putem pe level 5. Nu putem pe level 5. Alia, vezi că am niște sare pe la mine. Ok. O să-l înconjur. Alia, du-te în curte. Ok. Că-i harta aia cu curtea aia, cu... Vino așa, în față. Aici e ritualul. Nu ai ritualul. Bă, noi nu ne-am mai jucat aici. Dar chiar Nu bună ne idee. lasă. Vedeți că e un closet. Dar bună idee să venim aici. Că practic... De ce ai de rivai? Da, asta vreau și eu să fac. Ok, e bine. Nu o să vină ăla peste voi și nu o să fim singuri. Bye-bye, sanitatea mea. Da. Mă uit eu pe sanitate, mă uit eu. Sanitatea ta este de 61, Alia e targetată. Alia, tu ai 61 sanitate. Știu. Eu am 88. Bă, dar mai apare unul de full. Guys, Doar că nu. Cum se spune pe englezește, you guys are cooked. da. Apropo, pentru abonați, poate nu știți, doar că s-a băgat versiunea de Crăciun și acum cărțile de tarot este totul de Crăciun, nu mai înțeleg nimic. Nici eu. Bă, e o terasă, eu am găsit o terasă, efectiv. Da, deci... Mi-a dat, deci, de la toate cărțile au fost de full. Bă, Alia, vină în față. De stânga. Deru. Aici la stânga.
La corpul tău? Aici tot ești la stânga. Stai așa. Că noi nu... Eu sunt în fața ta, Ed. Ed, sunt în fața ta. Așa, merge în față. Stai așa. De, Acum aici. Gata. Aici e o ceafă de schimb. Nu e. Bă, aici merg sus. Nu e aici nimica că m-am uitat. Te duci înapoi. Bă, eu dau din meci, eu cred că-i Bro, nu ne putem baza pe cum arată fantoma. Scrie și la joc. Să nu dați live match. Ok, eu pun red. Și developerii, zic. Nu eu, Alicia, nu mulțumesc. Stai așa că acum mă uit să văd ce face Zozo. Alia, intrați în casă. Stați puțin că mă duc că mă uit să văd ce face Zozo. Este Freezing Time, Ghostwriting, Fingerprint, Ghost or some Spirit Box. Nu știu, stați. Emuculeul 5 nu e. Stați puțin să văd ce face Zozo. No. Ok, deci since we are unfortunate enough to encounter the Zozo demon, are going to undergo a world of... E la etajul 2, e la etajul 2. Especially found out the talking board and all thanks to use it. Nu mergeți la etajul 2, că e la etajul 2. Ok, deci dacă folosim stați, deci dacă folosim Ouija, lăsați-mă să vorbesc. Deci dacă folosim vă zic pe românește. Dacă folosim un Ouija-ul și avem de-a face cu un Zozo, o să ne saboteze. Protestăm cu Incest Burner-ul, că poate e spirit. Nu, stați. O să ne saboteze. Deci Zozo ne-ar sabota dacă folosim Ouija board-ul. Ne-ar sabota încercările să o folosim. Ok, deci strength. Zozo are the most dangerous ghost to encounter. They have a great strength. Zozo ne-ar sabota. Mama. Ok, deci trebuie să folosim ca să testăm pentru Zozo, folosim un Ouija board și zicem goodbye. Zozo nu o să ne lase să închidem. Bă, dar nu-i Zozo, că la Zozo trebuie să fie full level 5. Și n-am suntem full level 5. Da, doar că și ăsta trebuie să ne dăm trebuie să ne folosim trebuie să ne dăm seama de fantoma și după caracteristicile ei. Că fiecare fantomă are caracteristici unice. Ed, nu te duci la etajul 2, că acolo e. Ok. Cum ne ducem la etajul 2? Stai! Uite, vino în spate. Ed, vino în spate. Veniți în spate. Nu. Ed, în spatele tău acum. Stați, nu. Nu stați, că am pus lapte și fursecuri să văd ce se întâmplă. Bă, eu vă protejez. Efectiv aici, în fața voastră. În fața closetului. Ce se întâmplă cu cookie-urile alea și cu laptele? S-a întâmplat ceva? Nica, good night. Stai așa. Uite, Alia, vină după mine. Deci, duci față, dreapta, stânga. Stânga e dreapta. Și aici stânga. La ușa asta stânga și după dreapta. Bro, tu mă duci la fantoma. Nu, aici e etajul 2, adică cum urcăm. Nu mai e aici la etajul 2 fantoma. Că am uitat eu peste tot, nu mai e la etajul 2. Băieți, am auzit cineva cu bătul la ușă. L-am apăsat. Eu revin imediat, ok? Deci eu pur și simplu am auzit cum cineva a bătut la ușă. Eu zic să fugiți. De ce? E în e la etajul 2. Sunteți în closet? Da, stai să văd quest-urile. Dați-mă și pe mine, vă rog. Gata, închide. Deci stați. Deci capture a photo of the ghost. Ok.
Bă, ești Ghost Orb? Încă nu e. Ghost Orb nu e. N-are cum să fie vreți. Ghost Orb nu e. Deci noi trebuie să ne dăm seama și după caracteristici. Dacă aveam o Ouija board, putem să ne dăm seama dacă e Zozo sau nu. Nu-i Zozo, că la Zozo trebuie să fie MF level 5. Da, doar că putem să ne dăm seama și după caracteristicile. Ești la sanitate. Bă, ce Mașina din garaj. Putem ieși, Dani. Nu, urcă, nu ieșiți. De ce? Nu, cu noi. E fantomă. Băi, am murit, eu pot să văd. Da, poate să o vadă. Eu m-am mișcat și pe fantoma, nu. E lângă voi, nu ieșiți. Am o întrebare, poate să se ducă cineva în garaj și să oprească mașina aia stupidă? Mă duc eu. Nu poți să o oprești ca fantomă. Ce are mouse-ul meu? Unde-i mouse? Ca fantomă nu o poți opri. Bă, dacă faci așa mașina aia, nu înseamnă că a fost fantoma. Da, asta e chestia. Putem să deschidem ușa? Da, plecați, că m-am dus și așa am închis de la garaj. Să-i zine dacă putem pleca de aici. Da, plecați. Matei se uită la șurțul. Alex nu interesează. Turn off the alarm. Nu poți ca fantoma sau ai oprit-o. O să mă duc acum. Nu, n-ai oprit-o. Nu pot. E aici garajul. Față stânga. Nu, Alia, nu acolo. În stânga, așa, aici. Nu-i fantoma. Stai. Cam o idee. Fugiți. De ce? Vine fantoma în jos. Bă, Alia o să dea target pe el. De unde știi? Deci, pe tine, Alia. Ce tăiem, ce punem cu X, ce lăsăm? Nu știu, stai. De unde știi? Taie MF level 5 și Ghost Orb. Nu, taie. încă. MF level 5 încă nu. Ba da, bă! A Nu. fost lângă mine, n-a fost Ascultă-mă. MF level 5. Ascultă-mă, nu. Bă, Alia a fost lângă mine când m-a omorât, aveam MF în mână. Și eu. Poate fi un Am mai demon, pățit. spirit sau un iure. Dani, ascultă-mă, deci am mai pățit din astea când mă jucam cu alți player. Deci era lângă mine, aveam MF4 și când am dat live match, era ceva care avea nevoie de MF5. Lasă că nu e, ascultă aici. Eu am dat demon. Putem intra? Dau și eu demon. Atunci. Putem intra? Nu puteți, e fix la ușă. Stai, tu o poți vedea? Da. Ce? Ed, intră. Da, eu pot vedea oriunde. Ca și spre prieten cu ea, mă. Ed, intră puțin în casă. Intrați că nu mai. E afară. Nu poate să iasă afară. Nu afară acolo unde credeți voi. Acolo, la ușa de afară. Atâta timp cât nu e parte din casă, nu poate ieși. Să mă ia de schimb. Stai, tăiați fingerprints. Deci, Demon, Fishcur sau Yama? Eu am pus Dima. Da, bă, dați live match. Stați. Eu pun demon, la fel. Stați, că vreau să fac ceva. Bă, stați că vreau să întreb pe cineva. Vreau să întreb abonații ceva. Deci, să ne scrieți în Comentarii. comentarii dacă vreți să facem și videouri cu fișc. Sau alte jocuri horror. Da. Bă, Guys? Alia, tu vezi că mișcă asta? Da, eu văd fenomenul ăsta cum se mișcă. Eu îl mișc. Brah.
Lasă-l că e prietenul meu. Îl dau la fantomă. Îl dau de mâncare la fantomă. Prietene, trece cu prietene. L-am dat de mâncare la fantomă. Nu, haideți, dați limit. Și cred că cam atâta să fie episod. Stai că abia ce-am dat să noi. Da. La mine atâta să fie episodul. Da. Stai. Eu am dat limit. Și... Elise au ieșit. Bă, alea, ți-am zis eu că cum arăta pe Frey. Ți-am zis? Într-o română. Ți-am zis. Deci într-o română de nervi. Ți-am zis. Bă, jur că într-o română de nervi. Bă, da, nu vreau să facem așa un video odată, să facem un video cu fișc, jumate, o oră, să facem o oră un video, jumate de oră. Am putea face live din ăla. Jumate de oră Blair și jumate de oră fișc, ca și un fel de live. Da, ar fi ceva. Abonați să ne ziceți în comentarii ce jocuri horror mai vreți să facem în afară de Blair. Revin. Ok. Ce mai pot să pun? Pun Frosted Cabin sau bag pe random? Mă aude cineva? Da. Bag pe random sau pe ce bag? Nu știu. Bagă pe area. Ne. Sau nu. Oi, nu e așa că o iubești pe asta, Ed? Da. O iubești, nu e așa? Nu. Ok, eu ca pe un dada pe asta. Nu. Oh, nu. Oh, God, please, no. No. Gata, la asta jucăm. Nu mă băga la orfelinat, te rog. Sau ce e? Besterică, orfelinat, Da, ce e mă orfelinat. Nu, Asta. de ce? Asta e biserica. Și cimitir. Aoleu. Asta e și biserica și cimitir. Ăsta e restaurant. Ce zici de ăsta? Ne ducem și mâncăm și băgăm o pizza? Ne ducem acolo și băgăm o pizza? Da. Ce zici de asta? Asta e bună. Da, acum 2 săptămâni când ne-am mai jucat, sau când ne-am mai jucat la asta, te căcai pe tine. Oh my god, are ea 51. Cred că o să bag la asta, sincer să fiu. Am revenit. No, that's ready. Da, stai. Bă, nu băga Juniper. Nu băga Juniper. Bagă pe ăsta, na. Dacă tot vrei. Bă, Daria, mai filmezi? Da, încă filmez. Ok, că nu mai știu. Da. Bă, eu aș avea o idee. Eu vreau să și avea o idee. Uităm aici. Dar o să vă zic după ce se termină videoclipul. O idee de videoclip. Nu, zi acum ca să audă și abonații și să zică dacă vor. Sau nu. Da, deci eu aș vrea așa un videoclip de 2 ore sau 3. Aia am putea să facem într-o sâmbătă. Asta Sau poate zic. chiar în vacanță. Să facem cu mai multe jocuri sau să ne alegem un joc ca și precum Fish sau de asta să devenim pro. Toată expediția noastră. Da, sau mai mult, sau ca un fel de live, doar că nu live. Și să, jucăm mai multe jocuri. Pentru că Eu asta putem zicem. la 50 de abonați să facem live.
Și cine știe, poate chiar o facem astăzi. Da. Sau poate... Bine, dacă tot e în vacanță și profităm de vacanță. De fapt, stai, eu mâine și poi mâine nu pot filma. Ai treabă? Da. Oh. Nu pot filma, dar poate îl facem azi. Cine știe. Bă, dar nimeni nu poate vorbi mâine și poimâine pentru că e Crăciunul. Mâine e ajunul Da, Crăciunului știu. și miercuri e Crăciunul. Dar eu nu am doar aia. Eu mai am ceva. N-ai, dați ready. Dați ready. Tu să dai ready. Eu? Dar tu de ce n-ai dat start? Bro, te-am așteptat pe tine, nu știu. Cine știe, poate facem azi. Videoclipul ăla. Da, sau poate chiar sau poate facem azi ceva de Crăciun, cine știe, în afară de videoclipul. Nu, ceva de Crăciun pe fișc. Nu doar pe fișc. Să facem videoclipul ăla de 3 ore. Da. Fișc, să facem videoclip de 3 ore, o oră jumătate. Blef, o oră fișc, cum de pro pe ei. Da, și da. Și mai jucăm. Bă, n-ai puterurile. Cine mai... Ba, am trebuie pus să tot. închid. Poftim? Trebuie să închid. Ed, din păcate, trebuie să iasă. Na, pa. Bye bye. Pa. E Juniper Street. Da, e Juniper Street. Da, s-a schimbat. Bro, ăsta e un loc nostalgic pentru mine. Pentru mine asta e un loc nostalgic, sinceră să fiu. Încă mai amintesc că mă ascundeam aici. Nu, bă, Matitu, rămâi în ven, că te uiți pe hackcam-ul Bro, nostru. eu mi amintesc când jucam Phasmophobia și mă ascundeam aici. Vă rog frumos să moară prima Alia, că vreau să văd și eu ce se întâmplă. Nu mai vreau să moară prima oară, Dani. Uită-te pe headcam-ul lui ăsta, lui Dani. Știu, dar nu vreau să moară ca să văd și eu cum arată Fanatoma. Fata nouă. Stai. Ce să fac o treabă. Stai să vezi cum vine Fantoma și te vede de Ce faci, mă? Stai că trebuie să dau ceva. Ticați? Mă, tu ticați. Nightmare on Juniper Street. Aoleu. Este un Ce? E în camera aia. E Te duci în față de tot și dreapta. Da, doar dacă vii și tu cu mine. Da, bine, hai că vin. Ce stai? lol. Let's go. Deci fantoma e în baie? Nu. Bă, dar nu Trebuie vrea să să mergi în în capăt baia de tot la asta. dreapta. Bă, jur că Trebuie să mergi în capăt de tot la dreapta. am găsit Aici. ritual. Oh shit. Let's do this shit. Bă, e closet. Dar nu putem să ne ascundem. Ba da, ne putem ascunde, uite, fix aici. Aia la tulpa, așa nu mă interesează. Nu ne putem ascunde. Deci jur că... Go away, mother. You guys are cooked. Shut up. Go away. Taci. E 3. Deci fix aici unde sunt eu e 3. Deci stai MF level 5, ok? Nu încă, stai, că nu suntem siguri dacă fantoma chiar e aici. Ok, scot jurnalul și mă uit la asta lui Dani. Mie mi-e cam frică, sincer să jur, chiar și dacă mă uit printr-o cameră. Da. Știu cum. Go away. You want to kill us? Dani, stai ascuns că mă sacrific. Alea, you are cooked. Dacă am mai făcut din astea. Mă ascund fix acolo.
Dani, you are cooked. M-a prins. Deci, Nu mi-am nimic de mult. deci fix după mine o trebuie să vină. Deci eu trebuie să vină fix după mine. Ok. Dani, you are... Alia, vino acolo unde te ascundeai tu pe Phasmophobia. Bro, Bă, m-am eu... scos de pe Roblox. Na, hell, na. Mi-a dat crash de pe Phasmophobia. Da, Phasmophobia. Mi-a dat crash de pe Blair. Bro, eu am uitat de locul ăsta, eu am fugit repede în camera aia unde te ascundeai tu. Ne, chiar Bă, mi-a dat crash Roblox-ul. Da, eu o să bag pe bani. Eu o să bag pe... Cred că avem... Bă, dar eu zic să terminăm acum videoclipul. Că cred că e destul de lung. Bro, reintră rapid. nu poate. Că l-o scos deja de pe server. Bă, Dani, videoclipul ăsta are doar 2 minute. Are doar, nu chiar 2 minute, 20 de minute maxim. Bă, e bun, Na, deci era ret, că nu mai se uită. Era ret. Că na, până edităm, știi ce zic? Și na, până mai... Da, doar că poate mai păi gândim scade cu cel videoclip. puțin 10 minute la edit. Da, și până ne gândim la alte videoclipuri să facem alții, o să facem. Vrei să Știu. facem un clip de survival? N-ar strica. Sau cu... Bă, dar... deci... ce fain era dacă eram pro player pe fișc. Da. Făceam Guys. de alea să prindem megalodonul. Da. Megalodon de la rar. Guys, să ziceți cu ce jocuri mai vreți să facem videoclipuri. Horror sau orice tip de joc să facem. Vă dau la toți 300 de lei dacă ziceți fișc. Gați. Ce? Gați, că mama trebuie să-mi facă ceva până la 600 de lei. Deci... Abonați, să vă abonați și vă dau mită 300 de lei dacă ziceți fișc. Vă rog frumos, spuneți, Gați, că vă dau toți banii mei, am 400 de lei în contul meu bancar. Vă rog. Eu am 0 pe contul bancar că i-am cheltuit. I-am zis fișc. Alex, nu ești abonat. Nu, Ali, hai să facem încheierea. Ok. Bro. La revedere. Nu, ai făcut încheierea. Ne mai vedem. La revedere.